1 Samuel chapter number 4, we're going to be looking at a very important story here. 1 Samuel 4 ne vom uita la o poveste foarte importantă. That's probably not a fair statement because that covers the whole Bible. Probabil acesta nu este foarte bine spus din cauza că aceasta acoperă toată întreaga Biblie. But this is a story that sometimes we neglect, but it has more spiritual meaning for us than we'll ever give it credit for. Aceasta este poveste probabil de multe ori o neglijăm, dar are o grămadă de însemnare. So 1 Samuel chapter 4 and verse number 17. 1 Samuel 4 cu 17. We're actually going to begin at the end of the story. Vom începe de la sfârșitul povestioarei. And then we're going to take steps backwards to see how we got here. Și apoi vom lua pași înapoi să vedem cum de-am ajuns la aceasta. And so our message this morning Mesajul nostru în această dimineață is going to look at this story about the young man Ichabod. ne vom uita la această poveste a tânărului Ichabod. And so if you want to give it a title, Dacă vrei să dai un titlu, the simple title is When God Gives Up a Family. simplu titlu este Atunci când Dumnezeu îți dă o familie. The fancy title is Ichabod, When God Gives Up a Family. Și titlul mișto este Ichabod, când Dumnezeu îți dă o familie. All right, verse number 17 of 1 Samuel 4. 1 Samuel 4 cu 17. And the messenger answered and said, Israel is fled before the Philistines, and there hath been also a great slaughter among the people. And thy two sons also, Hophni and Phinehas, are dead, and the ark of God is taken. Și mesagerul a răspuns și a zis, Israel a fugit dinaintea filistenilor și a fost de asemenea un mare măcel în popor. Cei doi fii ai tăi, Hophni și Phinehas, sunt morți și chivotul lui Dumnezeu este luat. And it came to pass, when he made mention of the ark of God, that he fell from off the seat backward by the side of the gate, and his neck brake, and he died. For he was an old man and heavy, and he had judged Israel 40 years. Și s-a întâmplat când i-a amintit despre chivotul lui Dumnezeu, că el a căzut pe spate și pe scaunul său, lângă poartă și și-a frânt gâtul și a murit pentru că era un om bătrân și greu. Și el judecase pe Israel 40 de ani. And his daughter-in-law, Phinehas' wife, was with child, near to be delivered. And when she heard the tidings that the ark of God was taken, and her father-in-law and her husband were dead, she bowed herself and travailed, for her pains came upon her. Și nora lui, soția lui Phinehas, era însărcinată și aproape să nască. Și când a auzit veștile că a fost luat chivotul lui Dumnezeu și că socrul ei și soțul ei a murit, s-a încuvuiat și a intrat în durerile naștere pentru că au apucat-o durerile. And about the time of her death, the women that stood by her said unto her, Fear not, for thou hast borne a son. But she answered not, neither did she regard it. Și când era pe moarte, femeile care se lângă lângă ea, i-a spus, nu te teme, pentru că ai născut un fiu, de aceea, dar ea nu a răspuns, nici nu a luat aminte. And she named the child Ichabod, saying, The glory is departed from Israel, because the ark of God was taken, and because of her father-in-law and her husband. Și a numit pe copilul ei Ichabod, spunând, gloria s-a depărtat de Israel din cauza chivotul lui Dumnezeu care a fost luat și din cauza socrului ei și soțului ei. And she said, The glory is departed from Israel, for the ark of God is taken. Și a spus, gloria s-a depărtat de Israel, căci chivotul lui Dumnezeu este luat. Now, what you see here Ce vezi aici is the end of a story. este sfârșitul povestii. Now, I'm going to be preaching on Eli and his sons. Voi predica despre Eli și fiului. Zephaniah has felt so honored Zephania s-a simțit foarte onorat. that I've preached on him and Jonas and Josiah on Am Wednesday predicat despre nights. el, Ionas și Iosia, miercuri seara. Now it's Eli's turn. Acum este tura lui Eli. He's named after Ilie. Elijah. El este numit după Ilie. So this is the other Eli. Acesta este celălalt Ilie. But anyways, I want to look at this story Vreau să ne uităm la această poveste. because last week we talked about how important it is Că săptămâna trecută ne-am uitat la cât de important este. that men step up and be spiritual leaders in their home. Ca bărbații să stea și să stea înainte și să fie lideri spirituali a caselor lor. And so last week we gave you the responsibility. Săptămâna trecută v-am dat responsabilitatea. But this week we're going to see what happens when we don't do that. Dar săptămâna aceasta vom vedea ce se întâmplă atunci când nu facem aceasta. Because that is the cause of what we're reading. Aceasta este cauza la ceea ce citim. Now I want you to note what's happened in these verses. Vreau să știți ce se întâmplă în aceste versete. That Eli, Că Eli, who had been, the priest,
care a fost preotul. This is the guy who's the main character of the story, so to speak. Acesta este caracterul principal al povestii. And he has two sons who were part of that ministry. Și are doi fii care erau parte din această lucrare. But his sons, he did not teach them to truly love God. Dar el nu a învățat pe fiii lui într-adevăr cum să iubească pe Dumnezeu. He passed on the duties of being a priest. El a dat mai departe datoria de a fi un preot. But he didn't pass on a love and appreciation for God. Dar nu a dat mai departe o dragoste și o apreciere pentru Dumnezeu. He didn't pass on a personal relationship with God. El nu a dat mai departe o relație personală cu Dumnezeu. And so they got caught up in a lot of bad things. Ei au fost prinși în o grămadă de lucruri rele. We'll look at some of their sins in a minute. Ne vom uita la unele dintre păcatele lor într-un minut. And God gives them warning. Și Dumnezeu le dă o avertizare. He puts the emphasis on Eli Pune accentul pe Eli. because he's the father. Din cauza că el este tatăl. He's the one who's been, the priest there for 40 years. El era cel care era preotul pentru 40 de ani. He's the one that God has expected to be the leader in all of this. El era cel care Dumnezeu s-a așteptat ca să fie liderul. But he has not done his job. Dar el nu și-a făcut treaba. He has just went about, being comfortable in his work almost. A fost doar confortabil în lucrarea lui aproape. And so, because of that, the spiritual condition of his family, Și din cauza aceasta, condiția spirituală a familiei lui has completely corrupted. a fost în mod complet coruptă. The country has become corrupted. Țara a devenit coruptă. Everything around him Tot în jurul lui is being poisoned by the fact that he is not being a godly leader. era otrăvit prin faptul că el nu a fost în mod spiritual în conducerea lui. Until the point that God eventually says that he is going to punish him and his family. Până la momentul când Dumnezeu a spus că Dumnezeu îl va pedepsi pe el și pe familia lui. And so where we've picked up is where that has happened. De unde noi am început este de unde s-a întâmplat. Israel goes out to war against the Philistines. Israel merge la război împotriva filistenilor. And the Philistines actually put up a good fight. Și filistenii de fapt dau o luptă bună. So Israel has the idea. Și Israel are această idee. We'll bring the Ark of the Covenant Vom out. aduce chivotul legământului. And surely that means we'll win. Și cu siguranță aceasta va însemna că noi vom câștiga. Now again, in a minute I'll show you the spiritual significance of that. Într-un minut voi arăta partea spirituală, ce înseamnă. But it didn't guarantee them victory. Dar nu le-a garantat victoria. And so the Philistines beat them. Și filistenii i-a bătut. They take the Ark of the Covenant. A luat chivotul legământului. And they kill Hophni and Phinehas. Și l-a omorât pe Hofni și Fineas. And so Eli, being an old man, Eli, fiind un om bătrân, sitting there on the fence or post or whatever it stând acolo pe is, un stâlp sau pe un gard, pe ce stătea, he gets this news primește această știre and he falls backwards. și cade pe spate. He's just overwhelmed by it. El este copleșit de aceasta. And he actually breaks his neck. Și de fapt își rupe gât. And he dies. Și moare. So then the only one that's left Apoi singurul care a rămas, that we're told much about care ne este spus despre el, is the daughter-in-law, este Nora, who's getting ready to give birth. care se pregătește să nască. She's close. She's not quite ready, but she's Era close. aproape de naștere. And she's so grieved and overwhelmed by this news. Era atât de mâhnită și copleșită de aceste știri. Now, I'll be honest with you, though, Voi fi onest cu voi. that to one degree, Până la un moment dat, she's certainly more spiritual than her husband or her ea brother-in-law. este mai spiritual decât soțul ei și cumnatul ei. Because her biggest grief Din cauza că mâhnirea ei, cea mai mare, is that the Ark of the Covenant has been taken by the Philistines. era că chivotul legământului a fost luat de filisteni. Then that her father-in-law Și has apoi died. că socrul ei a murit, Because this was the spiritual leader after acesta all. era conducătorul spiritual, And then her husband. și apoi că a murit și soțul ei. So I assume she knew what kind of man her husband was. Și eu îmi asum că ea știa ce fel de bărbat avea. But this grief sends her into labor, Dar această mâhnire a condus-o pe ea să nască, which it says she's about to die, so she dies. care spune că ea era aproape să moară și a murit după aceasta. But even when this baby is born, Dar chiar și când acest bebeluș este there is născut, no comfort for her. nu este nicio mângâiere pentru ea.
Now, I think she probably knew the curse that God said He would place on their family. Eu cred că probabil ea a știut blestemul care Dumnezeu a spus că va pune pe familia ei. But nothing indicates Dar that. nimic nu ne indică aceasta. But she does look at this Dar ea se uită la aceasta and says that I'm naming this child Ichabod, și spune că voi numi acest copil Ichabod, which means without glory, care înseamnă fără glorie. because the glory of God has departed from Israel Din cauza că gloria lui Dumnezeu s-a depărtat de Israel, and from us. de la noi. You know, she realized that God's judgment had passed on their country and their home. Ea a realizat că judecata lui Dumnezeu a trecut peste țara ei și asupra casei ei. But it all began with a home not doing what they should do. Dar tot începe cu o casă care nu face tot ce trebuia să facă. Now, there is a saying Este o spusă, that if you really want to destroy a community dacă într-adevăr vrei să distrugi o comunitate or a country, sau o țară, all you need to do is poison the individual homes. tot ceea ce trebuie să faci este să otrăvești casele individuale. One preacher said it's like Un this, predicator a spus în așa fel, that the home că casa is like that little bitty creek that comes out of the mountain. este ca acel râu micuț care vine din munți. You know, they join together Se alătură and eventually they make a river. și după aceasta face un fluviu. And eventually the rivers come together Și cu aceasta fluviurile vine împreună, to make a lake or an ocean, face wherever un you want to lac, go with the illustration. un ocean și așa mai departe, mare. The reason typically Motivul tipic why a lake would get poisoned de ce un lac va fi otrăvit is not because of something that happened directly in it, nu este din cauza că s-a întâmplat direct în el but ceva. because the rivers that are feeding it have been Dacă poisoned. râurile care îl hrănesc erau otrăvite. The reason why the rivers typically get poisoned Motivul de ce râurile sunt otrăvite is because those little creeks flowing from the este mountain că aceste pâriașe pâraie care vine din munți, have been poisoned. ele au fost otrăvite. You see, it all comes from that source. Toate vine din acea sursă. Everything that we need Tot ce avem nevoie to change our culture, să ne schimbe cultura noastră, you know, to turn a country like Belgium upside down, as the să Bible schimbe says, o țară ca Belgia cu susul în jos, to make a dramatic difference here or anywhere, să facem o diferență dramatică aici sau oriunde, is readily available to us. este foarte valabilă nouă. But the problem is Problema that, este, like what we're going to see in this story, așa cum vom vedea în această poveste, most homes are not purifying the flow. Multe case nu sunt purificate de You know, they're not adding acel- fresh water to the river, ele nu adaugă apă proaspătă a acelui râu, but instead they are contributing to poisoning the river. dar în loc de acestea ele contribuie ca să otrăvească acele râuri. Because far too many parents Din caz că foarte mulți părinți are not raising up a generation of children nu ridică o generație de copii that truly love God. care într-adevăr iubește pe You Dumnezeu. know, we're raising up a generation of children that love Disney Channel, Noi creștem o generație de copii care iubește canalele de Disney, that know every word to every song that they should never be hearing in the first care place. știe fiecare cuvânt de la fiecare cântare care nici nu ar trebui să știe. We're raising a generation that knows how to, you know, play with any electrical device you can imagine, Ridicăm o generație care știe cum să joace cu fiecare lucru care poți să imaginezi electronic, but they don't know anything about responsibility. dar nu știu nimic despre responsabilitate. They don't know anything about the Word of Nu God. știu nimic despre cuvântul lui Dumnezeu. They don't know anything about a relationship with God. Nu știu nimic despre o relație cu Dumnezeu. And so instead of doing our part, În loc să facă partea noastră, of raising just our home to love să God, facem partea noastră de a ridica casa noastră, să o iubească pe you Dumnezeu, know, of just being able to contribute from our place. să contribuim din locul nostru. I mean, that's the bare minimum any of us should be doing. Acesta este cel puțin ceea ce noi, fiecare dintre noi ar trebui să In fact, facem. in honesty, that's less than the minimum. De fapt, în toată onestia, acesta este mai puțin decât minimum. Just to raise godly children, Ca să ridicăm copii evlavioși, just to be a godly husband and a godly wife, să fim un soț evlavios, o soție evlavioasă, to be a godly mother or father. să fim un tată evlavios, o mamă evlavioasă. You know, that is less than the minimum. Aceasta este mai puțin decât minim. You know, the minimum would still include that we are being a witness to others at least. Minimul este încă inclus că ar trebui să fim o mărturie altora.
But just to raise a generation that cares about God, Dar ca să ridicăm o generație care îi pasă de Dumnezeu, that's less than the least that God should be asking us. acesta este mai puțin decât cel mai puțin care Dumnezeu ne-l cere. And it's also desperately necessary. Și aceasta este mod disperat necesar. You see, if we're not training the next generation to love God, Dacă noi nu învățăm următoarea generație să iubească pe if Dumnezeu, we're not teaching them in some way to be responsible, decent human beings, dacă noi nu învățăm cumva să fie responsabili și să fie decenți, then when you're 80 years old atunci când când vor avea and 18 you're ani looking at your și children te uiți la copiii tăi and they barely go to church, și cu greu se duc la you know, biserică, they don't know anything of a relationship with nu God, știu nimic despre o relație cu Dumnezeu, they're just vaguely religious, sunt doar un pic religioși and you don't see any of the responsibility in them that you had, și nu vezi nimic în responsabilitatea lor pe care o ai tu, it's not society that probably made them that nu way, este ca societate probabil i-a făcut în așa fel, but a lack of us doing our part to keep them from being dar that e way. lipsa din noi care facem partea noastră să-i ținem ca să fie așa. Because that begins in the home. Din cauza că aceasta începe din casă. It is first and foremost your responsibility. Primul rând este responsabilitatea ta. Above anyone else, Peste oricine altcineva. it is the responsibility of a mother and father Este responsabilitatea unei mame și a unei tate. to train up a child in the way that it should go. Să învețe un copil pe calea care ar trebui să meargă. It's not the school's job to teach your children how to be reasonable people. Nu este treaba școlii ca să vă învețe copiii cum să fie rezonabili. By the time they ever sit in front of their first teacher, they should already know how to do that. Înainte să stea în fața primului învățător, ar trebui ei să știe deja cum să facă It's not the Sunday school's job Nu este școala duminicală. to teach your children how to love God. Treaba lor ca să vă învețe copiii cum să iubească pe Dumnezeu. When they walk in this door, Când ei merg pe această ușă, they should already have a song in their heart. ei deja ar trebui să aibă o cântare în inima lor. They should have already had some time in God's Word. Ei deja ar trebui să aibă timp în cuvântul lui Dumnezeu. This shouldn't be the only place where they're hearing from God. Acesta nu ar trebui să fie singurul loc unde ei ar trebui să audă despre Dumnezeu. And men, I put this heavier on you than I do the women. Bărbaților pun acesta foarte mult pe voi, mai mult decât o pun pe femei. Because God does that as well. Din cauza că Dumnezeu face același lucru. I mean, you look at this. Eli is the one he held chiefly responsible Uitați-vă la aceasta. Eli era cel care era cel mai mult înalt, trebuia să fie responsabil. for what his grown sons had become. Pentru ceea ce acei doi fii al lui adulți au devenit. Now, because of his position and authority over them as the priest, Din cauza că autoritatea lor ca preoți, he held him even more responsible for them as adults. el a avut mai multă responsabilitate asupra lor ca fiind adulți. But at the end of the De day, la sfârșitul zilei, every man has a God-given responsibility fiecare om are o responsabilitate dată de la Dumnezeu. to be shaping his home, Să-și formeze casa lui, his community, comunitatea lui, you know, and doing his best să facă cel mai bun, to point everyone around him to Christ. să direcționează pe toți din jurul lui spre Hristos. Now, women have a responsibility for that as well. Femeile au responsabilitatea aceasta de asemenea. But God holds men far more accountable, I believe. Dar Dumnezeu ține asupra bărbatului mai multă socoteală. If you want to be the head of your home, Dacă vrei să fii capul casei tale, then it means you take responsibility acesta înseamnă că tu vei lua when responsabilitatea things go wrong. atunci când lucrurile devine rău. That's why your boss De aceea șeful tău gets paid more than you do. este plătit mai mult decât You tine. know, you get a small fraction of the Tu profits, iei o fracțiune mică din profit and they get what's left. și ei primesc ceea ce este rămas. Because they take all the risk, Prin cauza că ei iau tot and that riscul means if there's a great loss, și aceasta înseamnă dacă este o pierdere mare, they're the ones who bear that. ei sunt cei care vor purta If aceasta. there's a great profit, they're the ones who bear Dacă that. este un profit mare, ei sunt cei care vor purta aceasta. Being in leadership comes with that. Fiind în conducere vine cu aceasta. Everything is on your shoulders. Tot este pe umerii tăi. And God tells you that every man should be strong enough to bear that. Și Dumnezeu spune că fiecare bărbat trebuie să fie îndeajuns de puternic să poarte. He says, if not, then you need to grow as a man. Și spune, dacă nu, atunci tu trebuie să crești ca un bărbat.
But the responsibility is on you. Dar responsabilitatea este pe tine. Now that means when things go good, you're the one who gets the credit probably. Aceasta înseamnă că lucrurile vor merge bine, probabil tu vei fi cel care vei primi credit. But when things go bad, Dar când lucrurile vor deveni rele, you also get the credit for that as well. de asemenea tu vei lua creditul pentru aceasta. Now, if you really want to be the head of your home, Dacă tu într-adevăr vrei să fii capul casei tale, then that also means aceasta înseamnă de asemenea that if somebody has to lose sleep to try to figure out how you're paying the rent this month, dacă cineva trebuie să-și piardă somnul, să afle cum trebuie să-și plătească chiria în luna that that's aceasta, your job. aceasta va fi treaba ta. Now, that means that if somebody gets to enjoy, Aceasta înseamnă dacă cineva se va bucura, that you may get to be the first in that. poate tu vei fi primul care te vei bucura. Now, that's not the way I lead, Acesta nu este felul în care eu conduc. but if you're the leader and that's the way you do it, you have some right to it. Dacă ești conducătorul și acesta este felul în care tu vrei, But it does guarantee dar garantează that the accountability că socoteala, for when things go wrong atunci când lucrurile devin rău, are on your shoulders. sunt pe umerii tăi. Now, that's for men in general, Aceasta este pentru bărbați, în mod general. but the more jobs you take, Dar cu cât mai multe slujbe le primești, the more responsibility you take. cu atât mai multe responsabilități primești. So when you become a husband, Atunci când devii un soț, you take responsibility for what you are doing to your wife. iei responsabilitatea pentru ceea ce faci pentru nevastă ta. Are you taking care of her the way you should? Ai grijă de ea în felul cum trebuie. Are you making her a better Christian? O faci pe ea să fie o creștină mai bună. Are you keeping her in church and helping her to grow O spiritually? ții pe ea în biserică și o ajuți ca să crească spiritual. Are you the one keeping her out of church? Ești tu cel care o ține pe ea în afara bisericii. Because God holds you tremendously responsible for Din that. cauza că Dumnezeu te ține foarte responsabil pentru Are you aceasta. trying to get her to read her Bible more? Ești tu cel care încerci să o faci pe ea ca să citească Biblia mai Or mult? is she having to drag you to do devotion with her? Sau ea trebuie să te tragă pe tine să faci devoțiune cu ea? Because again, God holds you responsible for Din that. cauza că Dumnezeu te ține responsabil. The same thing with children. Același fel cu copiii. They are a blessing. Ei sunt o binecuvântare. I was joking with Eli about it, Am glumit cu Eli despre aceasta. about people talking about children being a burden. Despre că oamenii vorbesc că copiii sunt o povară. And if anybody wants to try to convince me that children are a burden, Și dacă cineva vrea să mă convingă pe mine că copiii sunt o povară, then before we are going to discuss that, înainte să discutăm aceasta, I'm going to bring Josiah and set him down, eu vă aduce pe Josiah și vă pune jos and I want you to look at him, și vreau să te uit la el, put your finger in his face, puneți degetul în fața lui and tell him you are a burden. și să-i spui că tu ești o povară. And if you can do that, there's something else far worse wrong with you. Și dacă tu poți face aceasta, înseamnă că este ceva foarte mai mult rău cu tine. Because they are a tremendous blessing. Din cauza că ei sunt o binecuvântare mare. But they're also a tremendous responsibility. Dar de asemenea este o responsabilitate mare. And so that means somebody has to stay up at night trying to take care of them. Aceasta înseamnă că cineva trebuie să stea noaptea treaz și să aibă grijă de ei. Now, God's plan Planul lui Dumnezeu is that men work themselves even to the bone if we have to este că bărbații trebuie să muncească chiar și până ajung în oase dacă trebuie, provide for them. ca să îi alimenteze. Now, his plan also Planul lui de asemenea is that mothers give all of their heart and time to them as best as they can. este că mamele își vor da tot timpul și inima atât de bun cât poate. And so we have a responsibility to both sides of it. Avem responsabilitate din amândouă părți. To take care of them, Să avem grijă de ei, to raise them with a love for God. să-i ridicăm, să-i creștem cu o dragoste pentru Dumnezeu. And that begins at home. Și aceasta începe de acasă. That begins with the father trying to be a spiritual leader. Aceasta înseamnă cu un tată încercând să fie un lider spiritual. It begins with them having a daddy that they see him read the Bible and not just play on his phone all day. Începe ca ei să aibă un tată citindu-și de fapt Biblia și să nu se joace pe telefon toată ziua. It begins with having a daddy that prays with them Începe să aibă un tată care se roagă cu el. instead of just letting mama tuck them in bed. În loc să îl lasă ca mama lui să îl ducă, să-l îmbrățișeze în noaptea în pat. It begins with having a daddy that when they talk to him, Începe să aibă un tată atunci când vorbesc cu el. it's clear that God's word is in his heart. E clar că cuvântul lui Dumnezeu este în inima lui. And it goes on as well Și merge mai departe de asemenea. to have a mother who's also doing those things. Să aibă o mamă care de asemenea va face aceste lucruri. They need to know that their mama reads the Bible as well. Ei trebuie să știe că mama lor își citesc Biblia de asemenea.
you're probably the one who's going to have to read it with them more. Probabil tu ești cea care va trebui să citești cu ei mai mult. You know, they need you to set them down on your lap from time to time and teach them how to pray. Ei trebuie ca să te aibă pe tine din când în când, să stea pe brațele tale și să înveți cum să roage. They need to see something in your relationship with God Ei trebuie să vadă ceva în relația ta cu Dumnezeu, that would make them ever want to have their own relationship with God. ca să-i facă și pe ei ca să dorească să aibă o relație cu Dumnezeu. But when we're not doing that, Dar atunci când nu facem aceasta, when we as Christians aren't doing that, când noi ca creștini nu facem aceste lucruri, then more than the drunks and the adulterers and the thieves and everything else out mai there, mult decât bețivii, hoții, curvarii și toți cei de afară, we're guilty of poisoning society. noi suntem vinovați de a otrăvi societatea. Because God doesn't expect the guy that has the bar here Dumnezeu nu se așteaptă ca acest tip care are barul aici, to be pointing people to Him. ca să direcționează pe oameni spre El. You know, he needs to get saved before he can do anything. El trebuie să fie salvat înainte să facă ceva. You know, the people over here, Oamenii de aici, you know, the ones that are out here on Overcourse flat drinking every night, cei care sunt aici pe strada Overport și beau toată noaptea, they have to get right themselves before they can ever be a benefit to society. ei trebuie să devină drepți ei însuși înainte ca să fie beneficial societății. The responsibility to be a spiritual benefit to the world around you Responsabilitatea de a fi un benefic spiritual în jurul lumii is on you. este asupra ta. Maybe you don't have children yet, Probabil tu nu ai copii acum. but you still live in this world and have a capacity to reach it the same way anyone else does. Dar tu încă trăiești în această lume să ai o capacitate de a ajunge la ei, ca și restul. Maybe your children are grown, Poate copiii tăi sunt crescuți deja. but not only do you still have a influence in their life and their grandchildren, Dar nu doar că tu vei avea influență asupra vieților și a nepoților, but you also have the ability to influence the world around you. dar tu de asemenea ai abilitatea de a influența lumea în jurul tău. The Bible says, "He that knoweth to do good and doeth it not, unto him it is sin." Biblia spune că cel care știe să facă bine și nu-l face, pentru el este păcat. So if we're going to blame someone for poisoning society, Dacă vom da vina pe cineva pentru a otrăvi societatea, it's not the ones who are still trapped in their sin nature. nu sunt cei care sunt prinși în natura lor păcătoasă. It's the ones who knoweth to do good and doeth it not. Sunt cei care știe să facă binele și nu-l face. It's the ones who have a Bible and don't read it. Sunt cei care au o Biblie și nu o citesc. The ones who have a Holy Spirit that puts them in connection with God, Sunt cei care au Duhul Sfânt și îi pune într-o conexiune cu Dumnezeu. and yet they never talk to Him. Și iată, niciodată nu vorbesc cu El. It's parents that God have entrusted with children, Sunt acești părinți care Dumnezeu i-a încredințat cu copii. and yet we're not raising them any better than what lost people do. Și iată, nu-i crește mai bine decât cei pierduți își cresc copiii. It's husbands who don't love their wives as Christ loved the church and gave Himself for it. Sunt acești soți care nu își iubesc nevestele așa cum Hristos și-a iubit biserica și s-a predat pentru el. Even though they have a first-hand knowledge of that love of Christ. Chiar dacă ei au o cunoștință la prima mână despre această dragoste cu It's Hristos. wives who are not submitting themselves to their own husbands as God told them to do. Sunt aceste neveste care nu se supun soților lor așa cum Dumnezeu le-a spus să facă. Even though they know the Word of God. Chiar dacă ele știu cuvântul lui Dumnezeu. It is us Suntem noi that is responsible. care suntem We responsabili. are the ones who are truly responsible. Noi sunt cei care suntem într-adevăr responsabili. And that's why when the country failed, Și de aceea când țara cade, it didn't get blamed on just some guy over here who lost the battle. vina nu este dată pe acel tip care a pierdut bătălia. It got blamed on the priest, Este dată pe preot. the spiritual leaders. Acei lideri spirituali. And before you get mistaken, Și înainte ca tu să greșești, Peter tells you that you are a royal priesthood. Petru spune că tu ești o preoție înaltă. The Bible is abundantly clear Biblia este foarte clară that if you're a child of God today, că dacă tu ești un copil al Dumnezeu astăzi, you have the rights and responsibility of any priest. tu ai dreptul și responsabilitatea ca fiecare preot. And so if they can be the ones who get blamed when their country falls, Dacă ei sunt cei care vina vor fi dați pe ei atunci când țara lor cade, because they first failed in their homes, din cauza că în primul rând ei au eșuat în casele lor, then the same is completely true for you and I. aceasta la fel este în mod complet pentru tine și mine. So concerning what got us here, Cu în legătură cu ce ne-a direcționat pe noi aici, I'm going to rush through Phineas and Hophni because
they're still the symptom, not the disease. Voi merge repede cu Hofni și Fineas, din cauza că ei sunt simptomele, dar nu sunt cei care sunt problema. In 1 Samuel chapter 2 and verse 12, 1 Samuel 2:12, we're told, now the sons of Eli were sons of Belial, they knew not the Lord. ne spune că fiii lui Eli sunt fiii lui Belial și nu cunoșteau pe Domnul. So if we take a step backwards Dacă vom lua un pas înapoi, to try to figure out how this can happen, să încercăm să aflăm cum acesta se poate întâmpla. how could the hearts of the people be turned so far from God? Cum inimile oamenilor poate să fie întoarse atât de departe de Dumnezeu? How could, God be so upset with this family that he's going to destroy them? Cum Dumnezeu poate să fie atât de supărat cu această familie că se pregătește să-i distrugă? Well, part of the answer Parte de răspuns is that you have two men este că avem doi oameni who are serving in the position of priest care slujesc în poziția preotului, that do not know God. care ei nu-L cunoaște pe Dumnezeu. He says they are sons of Belial. They are children of the devil. Spune că ei sunt fiii lui Belial, fiii diavolului. They are lost people Sunt oameni pierduți. standing here, trying to tell everybody else how to serve God. Stând aici și încearcă să le spună altora cum să slujească pe Dumnezeu. Now, the thing is, Lucrul este, our society has had that for a long time. societatea noastră a avut acesta pentru un timp îndelungat. This is something actually me and Ken were talking about the other day. Aceasta este ceva ce eu și Ken am vorbit în altă zi despre acest lucru. That a lot of pastors Că mulți păstori are quoting people to you, citează pe oameni, teaching you from commentaries and different books other than the din Bible, comentarii și cărți diferite în afara Bibliei, that are written by people that do not know God, care sunt scrise de oameni care nu-L cunosc pe do Dumnezeu, not trust nu God, se încred în Dumnezeu, and they're giving it to you like it has the authority of the Word of God. și ei ți le dăruiesc așa cum au autoritatea ca cuvântul lui Dumnezeu. So we've been heading in the same path in a certain way for a while now. Noi ne-am direcționat pe aceeași cărare pentru ceva timp. But Phineas and Hophni's greatest problem Dar problema lui Fineas și Hofni, cea is mai that mare, they neglected God altogether. este că ei au neglijat cuvântul lui Dumnezeu în totalitate. They were willing to do the work of the priest. Ei erau voioși să facă lucrarea unui preot. They took pleasure in the profit of that. Ei au primit plăcere în acest profit, But they did not know God himself. dar ei nu au cunoscut pe Dumnezeu. And so when you look at the sins they committed, Când te uiți la păcatele care le-au comis, it actually isn't that strange. probabil nu este atât de ciudat When you consider that they're still living just in their sin nature, când consider că ei trăiau în natura lor păcătoasă, with no love of God, fără dragoste de Dumnezeu, and they don't know him in the first și place. ei nici nu cunoșteau pe El în primul rând. So when you read on beyond that, Când citești peste aceasta, in verses 13 through 16, versetul 13 până la and it 16, explains to you și îți explică that they had broken the law of God că ei au rupt legea lui Dumnezeu and made their own new custom. și și-a făcut propria lor lege. The teaching of God Că învățătura lui Dumnezeu was that the priest ate certain portions of the meat that was being offered. erau că preoții își luau o porție din carnea care era oferită. But they went and got a fork of types with three fingers on it. Dar ei au mers și au luat o furcă cu 3 coarne. And when someone was giving an offering, Și atunci când cineva aducea o jertfă, they would stab it down into the meat, ei au fiind sepat-o în carne and whatever come out, they would take și it. tot ce vineau ieșeau afară, i-ar fi luat. So instead of taking what God gave them, În loc să îi primească ceea ce Dumnezeu le-a dăruit, if we want to be honest, they were stealing from the offerings. să fie onești, ei furau din colectă. It'd be the same jertfă. exact thing Ar fi același lucru as if a pastor was taking from the offering plate today. dacă un păstor ar lua din colecta astăzi. And so that's what they were doing. Aceasta este ce făceau. And instead, if somebody didn't agree to it, Și în loc de ca cineva să nu fie de acord cu they ei, would take it by force. dacă cineva nu ar fi fost de acord cu ei, i-ar fi luat prin forță. Somebody said, well, let me finish the offering before you mess with Dacă it. cineva ar fi spus, lasă-ne să terminăm jertfa înainte That they would să threaten iei. them. Ei i-ar fi avertizat. And said, if you don't give it to me, I'm going to take it by force. Și spune, dacă voi nu îmi veți da, eu voi lua prin forță. If you go down below that to verse 17, Dacă mergi la versetul 17, God condemns them for this. Dumnezeu îi condamnă pentru He says that aceasta. this stealing from him is a great sin. Spune că îi furau aceasta de la el ca un păcat mare. And so God takes great offense in this. Dumnezeu ia se supără din cauza aceasta. The idea that
someone Această idee că cineva would stand and call himself a preacher or a spiritual leader ar fi stat și s-ar fi chemat un preot sau un predicator, when they don't know God or care about Him at all. atunci când ei nu știe pe Dumnezeu deloc. They're just here to take profit from the people. Ei sunt aici doar să ia profit de la oameni. You know, they're just here to tell you, well, you didn't put enough in the offering plate, you give me a little more. Ei sunt aici și spun, dacă nu ai pus unde ai ajuns în colectă, atunci îmi dai mai mult. God takes great offense in that. Dumnezeu ia o ofensă mare în aceasta. And so when you see what He does to them, Când vezi ceea ce le facem, they weren't doing small things. ei nu făceau lucruri mici. They were robbing God directly, Ei îl furau pe Dumnezeu în mod direct. forcing the people to participate in that. Îl forțau oamenii ca să participe în aceasta. Then when you go down to verse 22, Și apoi când mergem versetul 22, not only were they abusing their position to steal from God, nu doar ei abuzau această poziție de a fura de la Dumnezeu, but they were abusing the position to sleep with women. dar ei abuzau această poziție ca să doarmă cu femeile. Now, there is some debate Că se culce cu femeile. Este o as to dezbatere who these women are. despre cine sunt aceste femei. Some people tell you they worked in the temple, Unii oameni îți spun că ei lucrau în templu, like on staff or in a position. ca pentru lucruri lucrau acolo. I don't see anything that says that. Eu nu văd nimic în Biblie care spune că acestea făceau. What I do see is this. Dar ceea ce văd este The only time singura dată that without question unde fără întrebare God mentions this same group of women again Dumnezeu menționează acest grup de femei was back in the book of Exodus. era în cartea Exodus. He describes when Moses is getting everything together to make the tabernacle. Descrie atunci când Moise pregătea tot să facă acel tabernacol gol. Just like here, Așa ca și cum he said these are the women that gathered themselves at the gate. spune că acestea sunt femeile care se adunau la poartă. He says in Exodus În Exodus spune that the women who gathered themselves together at the gate, aceste femei care se adunau la poartă împreună, that they gave their mirrors ei își dădeau oglinzile to be used să fie folosite to make the molting bowl să facă acel cazan where the priests would wash their hands and feet before they would begin their priestly work. unde preoții și-ar fi spălat mâinile și picioarele înainte să meargă în lucrarea de preoție. What we can know for sure about these Ce ladies putem să știm cu siguranță despre aceste femei is that these were women este că aceste femei erau, who, because of a love for God, din cauza unei dragoste pentru Dumnezeu, spent most of their time gathered around the tabernacle. și-au petrecut mult din timpul lor în jurul tabernacolului. That's not a strange thing. Acesta nu este un lucru ciudat. Now you see, I mean, for example, Vezi ca exemplu, Anna in the New Testament, Ana în Vechiul Testament, în Noul Testament, she took that so far ea a mers atât de departe, that because she was a widow, din cauza că era o vădvă, she just gave the rest of her life to serving God there at the temple. ea și-a dăruit restul vieții ei ca să slujească pe Dumnezeu acolo la templu. But you see this. Dar vezi aceasta. There's always certain women Întotdeauna sunt câteva femei that just truly love God, care într-adevăr iubesc pe Dumnezeu and they're there. și sunt I acolo. mean, you know, if the pastor needs someone to clean the church, they're there to do it. Dacă pastorul are nevoie ca cineva să facă curățenie la biserică, You know, if ele you're sunt having a acolo. special service, they're going to be there. Dacă este un serviciu special, ele vor fi You acolo. need someone to cook a meal? Okay, we do it. Ai nevoie ca cineva să gătească o masă, ele vor face. You need someone, you know, to do anything. Ai nevoie de cineva să facă ceva? They're ready to give of themselves and their time. Ele sunt gata să se dea ele și timpul lor. They were using their position as priests Ele foloseau această poziție, ei foloseau această poziție ca preoți to essentially rape those women. ca să le violeze pe aceste femei. These women who were there and willing to do whatever they felt like God required of them, Aceste femei care erau acolo și erau voioase să facă orice ceea ce era cerut de la ele, these men had used their position as the priest acești oameni și-au folosit poziția lor ca fiind to preoți convince those women to sleep with them. să le convingă pe aceste femei să doarmă Now, cu if that ele. sounds familiar, Dacă acesta sună că este cunoscut pentru tine, you also see that today all over. încă vezi aceasta în ziua de azi. How many pastors, Cât de mulți păstori, especially youth pastors, și în mod special păstorii de tineret, have used their position și-au folosit poziția lor to convince some teenage girl să convingă pe o tânără that it's okay, că este ok, that I wouldn't touch you like that if it wasn't okay, eu nu te-aș fi atins în așa fel dacă nu era ok. and molested a little girl. Și să o abuzeze. How many of them have
have had someone they hired as a secretary. Când cineva, de câte ori cineva care a angajat pe cineva care ar fi o secretară. Just to take advantage of her. Doar ca să ia avantaj de la ea. So we should be able to understand what they're doing because we see both of these things today. Noi ar trebui să înțelegem ceea ce făceau din caz că vedem aceste lucruri chiar și în ziua de azi. You see plenty of wicked men Vezi o grămadă de oameni urcioși who take a position as a pastor care iau această poziție ca fiind păstor just for the purpose doar pentru scopul of taking profit of people. să ia profit de la oameni. Whether that's financial Dacă aceasta este mod financiar or whether it's perverse. și dacă aceasta este mod pervers. They use that position to take advantage of you. Folosesc această poziție ca să ia avantaj de la oameni. They were so wicked Ei erau atât de urcioși that Samuel tells them, Eli tells că them, Eli le spune: that I have heard no good report of you. eu nu am auzit nici un raport bun de la voi. He says, nobody has ever said anything good about you. Spune că nimeni nu mi-a spus ceva bun despre voi. I mean, can you imagine that being the testimony of someone who's supposed to be a preacher? Imaginează-ți că poți să-ți imaginezi că aceasta este mărturia cuiva care ar trebui să fie. Because the New Testament requirements of a pastor Din cauza că cerința Noului Testament cerută despre un păstor is that he be blameless. este ca el să fie fără pată. Meaning that if you have an accusation to throw against me, Aceasta înseamnă dacă tu ai o acuzație să o arunci asupra mea, that there's nothing there for it to stick to. să nu fie ceva acolo care să se lipească. You know, if you want to call me a thief or a liar, Dacă vrei să mă chemi un hoț sau un mincinos, that there's no evidence of that in my life. ca să nu fie evidența aceasta în viața mea. But you have these men that they can't say one good thing about them. Dar ai acești bărbați care nu puteau să spună un lucru bun despre ei. Eli says, I've heard that you're leading the people into sin. Eli le spunea, am auzit că conduceați pe popor în păcat. This man, Acest om, who we can see did know God, care putem să vedem că el îl cunoștea pe Dumnezeu. and even in his heart knew what was right, Și chiar în inima lui el știa ce era corect. that's the kind of children he raised. Aceștia sunt copiii pe care i-a crescut. So you have to ask yourself a question, how did it get that way? Trebuie să te întrebi o întrebare. Cum au ajuns în așa fel? How did they grow up in the preacher's house and turn out like that? Cum ei au crescut în casa păstorului și s-au întors în așa fel? You know, how did children born to Christian parents grow up to be so wicked? Cum copiii crescând într-o familie de creștini se întorc fiind în așa de răi? You know, what causes this kind of thing? Ce a cauzat aceste lucruri? Now, to take it a step further, Să luăm un pas mai departe. we can see a little more of what their problem was. Noi putem să vedem un pic mai mult ce era problema lor. So if you read the verses where they get killed in 1 Samuel chapter 4, Dacă citești pe versetele unde ei au fost omorâți în 1 Samuel 4. I'm going to read 1 Samuel 4, verse 4 through 6. Voi citi 1 Samuel 4 până la 6. I want you to see what they say. Din cauza că vreau să vedeți ceea ce spune. It says, So the people sent to Shiloh, that they might bring from thence the ark of the covenant of the Lord of hosts, which dwelleth between the cherubims, and the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, were there with the ark of the covenant of God. Astfel poporul a trimis la Shilo ca să aducă de acolo chivotul legământului Domnului Știrilor, care locuiește între heruvimi. Și cei doi fii a lui Eli, Hophni și Phinehas, erau acolo cu chivotul legământului lui Dumnezeu. And when the ark of the covenant of the Lord came into the camp, all Israel shouted with a great shout, so the earth rang again. Și când a venit chivotul legământului Domnului în tabără, tot Israelul a strigat cu strigăt mare, încât pământul a răsunat. And when the Philistines heard the noise of the shout, they said, What meaneth the noise of this great shout in the camp of the Hebrews? And they understood that the ark of the Lord came into the camp. Și când filistenii au auzit zgomotul strigătului, au spus, ce înseamnă zgomotul acestui strigăt mare în tabăra evreilor? Și au înțeles că venise chivotul Domnului în tabără. Now, if you go back and read before this, Dacă mergi înapoi și citești înainte, the last half of verse 3 ultima parte din versetul 3, says, Let us fetch the ark of the covenant of the Lord out of Shiloh unto us, that when it cometh among us, it may save us out of the hand of our enemies. spune, să ne luăm din Shilo chivotul legământului Domnului, ca atunci când vine printre noi să ne salveze de mâna dușmanilor noștri. Now, the answer as to how they could be so comfortable in sin Răspunsul despre cum poate să fie atât de confortabil în păcat is because while they did not know God, este în timp ce ei nu cunoșteau pe Dumnezeu, they weren't trusting God. ei nu se încredeau în Dumnezeu. They were trusting religion. Ei se încredeau în religia lor. The evidence is that. Evidența este aceasta. In verse 2 and 3, Versetul 2 și 3,
they start to get beat. Ei începeau să fie bătuți. And so the elders and the leaders Cei bătuți și cei în vârstă și cei conducătorii come up with this idea. ei veneau cu această idee. Well, we'll just go get the Ark of the Covenant and bring it out here. Vom lua chivotul legământului aici. Because the Ark of the Covenant, Din cauza că chivotul it will legământului defend us. ne va apăra. When it comes out here, it will deliver Când us. va veni aici, ne va elibera. Now you go pay attention. They don't say God, they say it. Dacă dai atenție, nu spune că Dumnezeu, spune că acest lucru. Because their confidence was not in God, Din cauza că confidența lor nu era în it Dumnezeu. was in religion. Era în religia lor. They were trusting a religious artifact, Se încredeau în religie, a religious experience, în experiența religiei, some ritual ritualul, to deliver them in the day of trouble. să-i elibereze în ziua problemelor. This is what religion does. Aceasta este ce religia face. Religion without Christ Religia fără Hristos allows us to feel good while being entirely wicked. ne permite să ne simțim bine în timp ce noi suntem în mod complet răi. So it's not an amazing thing that they did what they did. Nu este un lucru minunat că i-au făcut, uimitor că i-au făcut ceea ce au The făcut. sinful nature of man Natura păcătoasă a unui om makes it natural that we would take advantage of people. face ca să fie natural ca să luăm avantaj de oameni. And the fact that they did not know God Și faptul că ei nu-L cunoșteau pe Dumnezeu and they did not fear God și nu se temeau de Dumnezeu, only adds to that. doar adaugă la In aceasta. fact, it is the beginning of De that. fapt, este începutul. Because what you'll notice is Din this. cauza că ceea ce vei observa este The Philistines feared God more than they did. filistenii se temeau de Dumnezeu mai mult decât se temeau ei. Because when they hear that noise, Din cauza când ei au auzit And they realize the ark is there? și a realizat că chivotul era acolo, read the next verses. citește următoarele versete. They're afraid. Lor le era frică. How can we stand against the God of gods? Cum putem noi să stăm împotriva Dumnezeilor? Lost people ask that. Oamenii pierduți întrebau aceasta. I mean, pagan people who worshiped another God. Păgânii, oameni păgâni care se închinau altor Dumnezeu. I mean, they worshiped Dagon. Ei se închinau lui Dagon. And when they heard that the God of Israel was going to get into the battle, Și când ei au aflat că Dumnezeul lui Israel a venit în bătălie, they said the God of gods is spunea că involved. Dumnezeul este implicat. They had more fear for God Ei avea mai multă frică de Dumnezeu than his so-called people did. decât poporul lui a avut. I mean, just consider how evil that is. Consideră cât de rău este acest lucru. Here's the problem. Aici este problema. Early in their history, Mai devreme în o istorie, they understood what the Ark of the Covenant was. ei înțelegeau ce însemna acest chivot al legământului. That it was not a God. Nu era un Dumnezeu. In itself, there was no power. Acest chivot, el însuși nu avea putere. Without God, it's just a useless piece of metal. Fără Dumnezeu, era o piesă nefolositoare de metal. In fact, it's just a useless piece of wood covered in De metal. fapt, era o piesă acoperită de lemn, acoperită în metal. The Ark of the Covenant only did one purpose. Chivotul legământului era doar pentru un scop. I mean, as far as actually making a difference. Ca să facă de fapt o diferență. There's more to it. I don't want to take that away from Este it. mult mai mult despre acest chivot, nu vreau să iau din aceasta. But its main thing Dar lucrul principal era was to act like a throne ca să acționeze ca un tron, where God's glory would rest upon top of. unei glorii lui Dumnezeu s-ar fi odihnit deasupra. That's why when it's inside the Holy of Holies, De aceea când este înăuntrul locului preasfânt, that deepest part of the tabernacle, acea parte din tabernacol, it says that God's glory rested on top of it between the cherubims. spune că gloria lui Dumnezeu se odihnea deasupra între ieruhim. Even when you compare heaven and the temple or the tabernacle, Atunci când compari cerul cu templul, that ark is just there to be a picture of God's throne. acel legământ acel chivot este doar ca să fie o ilustrație a tronului Dumnezeu. And so they weren't trusting the God on the throne. Ei nu se încredeau în Dumnezeul tronului. They were trusting this thing that was religious to them. Ei se încredeau în acest lucru care era religie pentru ei. Yeah, if we'll just make the mark of the cross when we cross by, Dacă vom face semnul cruce atunci când trecem, I think God's going to take care of me and make me have a good day. Dumnezeu va avea grijă de mine și
mă va face să am o zi bună. You know, I don't have to care anything about God. Mie nu trebuie să-mi pese de Dumnezeu. I just give a sign of the cross when I pass the church, Voi face doar semnul crucii când voi trece pe lângă biserică and my life's going to be perfect. și viața mea va fi perfectă. If you've never seen that, come with me to Romanian. Dacă n-ai văzut acest niciodată, mergi cu mine în România. You'll see people riding on a bus so drunk they don't even know how to stand up. Vei vedea oameni că sunt atât de beți într-un autobuz și nici nu poate să stea în picioare. And when they pass by the church, they make a sign of a cross. Și când trece pe lângă biserică, face semnul crucii. And they don't know God. Și nu-L cunosc pe Dumnezeu. They don't love Him. Ei nu-L iubesc. They've never trusted Jesus Christ as their Niciodată Savior. nu s-au încrezut în Iisus Hristos ca Salvator. But they think being slightly, vaguely religious Dar apoi cred că sunt foarte slab religioși. is somehow going to get them God's favor. Cumva aceasta îi va aduce favoarele lui Dumnezeu. But can I tell you, there's many people sitting in churches here that are just as guilty? Dar pot să spun că sunt atât de mulți oameni care stau în biserică aici și sunt atât de vinovați. But not just in the Catholic Nu churches. doar în bisericile catolice. I'm not just talking about the ones who have a few statues sitting around that they pray Ei nu to. vorbesc despre cei care au câteva statui care stau înainte lor și se închină. I'm talking about people who come to church Eu vorbesc despre acești oameni care and vin think în that biserică because they happen to show up for a little while on Sunday și morning, cred că din cauza că nu au ajuns pentru ceva timp la biserică pentru ceva duminici, that even though they don't come back the rest of the week, chiar dacă nu vine înapoi restul săptămânii, they probably don't spend much time in prayer or Bible study. probabil nu-și petrec atât de mult timp în rugăciune și în studiu biblic. They somehow think that giving God a little tribute of their time Cumva ei cred dacă îi dau un tribut din timpul lor lui Dumnezeu, is going to buy them His favor, le va cumpăra favoare and that's somehow going to be enough to teach their children to love God. și cumva aceasta este de ajuns ca să învețe copiilor să-L iubească pe Dumnezeu. They think just being vaguely religious is enough. Ei cred că fiind religioși este de ajuns. That's exactly what Israel was doing. Aceasta este exact ceea ce Dumnezeu, ceea ce Israel făcea. And they learned that from their spiritual leaders. Și învățau aceasta de la liderilor spirituali. Because they thought, Din cauza că ei credeau, we're losing, let's, bring the ark out. pierdem, hai să aducem chivotul. I've got a hard week coming up. Am o săptămână grea care vine. I'll go to church, Voi merge la biserică, I'll pray, mă voi ruga, I put a little money in the voi offering, pune ceva bani, puțin bani în colectă and for sure, I'm going to pass my test this week. și cu siguranță voi trece examenul meu în acest There's săptămână. no way God would let me have a problem Nu este niciun fel cum Dumnezeu m-ar lăsa să am o problemă. if I gave a little religious tribute to Him. Dacă îi dau un tribut religios lui. But you see, the truth is, Dar adevărul este, vezi, many people că mulți oameni are not trusting in a personal relationship with nu Christ. se încrede într-o relație personală cu Hristos. And I'm not just talking about for salvation. Și nu vorbesc despre salvare. I'm even talking about people who are saved. Eu vorbesc despre acești oameni care sunt salvați. They trusted Christ to save them, Ei se încredeau în Hristos ca să-i salveze. but they're not trying to have that personal relationship to get through day to day. Dar nu încercau să aibă această relație personală ca să fie în fiecare zi cu ea. They're not trying to walk with Him each day. Ei nu încercau să meargă cu el în fiecare zi. They just want to have enough religion to get through the week. Ei încercau să aibă îndeajuns religie ca să treacă prin săptămână. And so there's no wonder why our homes and society are as terrible as they are. Nu este nicio întrebare de ce casele și societatele sunt așa de teribile. There's no wonder Nu este nicio întrebare why some lost people have a greater fear of God than some people sitting in churches. de ce oamenii pierduți au mai multă frică de Dumnezeu decât cei care stau în biserici. Because we're hoping some religious act Din cauza că noi sperăm că un act religios will buy God's favor ne-ar fi cumpărat favoare de la Dumnezeu and make Him not care și ne face pe el ca să nu-i pese, that we spend most every other day of the year ignoring Him. că noi am petrece restul din zile dintr-un an ignorându-l pe el. But you even still have the question of how did we get here? Dar încă avem această întrebare, cum ei au ajuns aici? And I would love to just stay where we're at and keep preaching because there's so much to say about Și that. mi-ar place să stau aici unde suntem, să continui să predic, adică sunt atât de multe lucruri. But 1 Samuel 2 and verse 27 Dar 1 Samuel 2 cu 27 takes us back to where the problem comes ne from. duce înapoi de unde vine problema. And there came a man of God unto Eli and said unto him, Thus saith the Lord, Did I plainly appear unto the house of thy father when they were in Egypt, in Pharaoh's house? Și a venit un om al lui Dumnezeu la Eli și i-a zis, astfel spune Domnul, nu m-am arătat eu în mod clar casei tatălui tău când erai în Egipt, în casa lui Faraon?
And did I choose him out of all the tribes of Israel to be my priest, to offer upon mine altar, to burn incense, to wear an ephod before me? And did I give unto the house of thy father all the offerings made by fire of the children of Israel? Și nu le-am ales eu dintre toate triburile lui Israel să-mi fie preot ca să ofere pe altarul meu, să ardă tămâie, să poarte un efod înaintea mea și nu am dat eu casei tatălui tău toate ofrandele făcute prin foc ale copilor lui Israel? Wherefore kick ye at my sacrifice and at mine offering, which I have commanded in mine habitation, and honor thy sons above me, to make yourself fat with the chiefest of all the offerings of Israel, my people. Pentru ce loviți cu piciorul sacrificiul meu și ofranda mea pe care am poruncit-o să fie în locuința mea și onorezi tu pe fiii tăi mai mult decât pe mine, îngrășându-vă cu cele mai alese dintre toate ofrandele lui Israel, poporul meu. See, the reason why Eli's sons Motivul de ce fiii lui Eli neglected God îl neglijau pe Dumnezeu is because Eli neglected the goodness of God. este din cauza că Eli a neglijat bunătatea lui Dumnezeu. What is being asked of him is this: Ce este cerut, întrebat aici este, is when God took the Israelites out of Egypt, când Dumnezeu i-a luat pe izraeliți din Egipt, he says, didn't I take Levi, spune, nu l-am luat eu pe Levi, that tribe, and I set them aside? acel trib și l-am pus deoparte? Didn't I take your family, Nu am luat familia voastră and I chose them and said, you will be my priest, și v-am ales ca voi să fiți preoții mei, that you will be mine, că voi veți fi ai mei and I will be yours? și eu voi fi ai vostru. You know why the Levites didn't get their own land and things? Știi de ce Levi nu și-au primit pământul lor și lucrurile lor? God said, I am their portion. Că Dumnezeu a spus, eu sunt porția lor. When you think about that, Gândește despre aceasta. he said, I'm giving you something better than land. Spune, eu vă dau ceva mai bun decât pământul. I'm giving you something better than riches. Eu vă dau ceva mai bun decât bogățiile. I'm giving you a life Eu vă dau o viață that means every day it can be lived in such a way care înseamnă că fiecare zi poate să fie trăită în așa fel that the measurement of your riches că măsura bogățiilor voastre is not how much money you have in a bank, nu este cât de mulți bani aveți într-o bancă, but how much of God you have presently with you. dar cât de mult de Dumnezeu aveți prezent cu voi. That's why it's interesting that Ichabod means that the glory has left. De ce este interesant că Ichabod înseamnă că gloria a plecat? Because if you're using glory as a noun, Din cauza că dacă folosești gloria ca acum, ca Then- un pronume, you're more so describing the presence of God. mai mult descrii ca fiind prezența lui Dumnezeu. You know, that him being there and being real to you. Fiind acolo El și fiind real pentru tine, Or if you use it to say someone's glory, dacă folosești ca să fie gloria cuiva, like the glory of a father is this, gloria Tatălui este aceasta, then you're more so describing that thing that makes him worthy of praise. atunci descrii mai mult acel lucru care îl face vrednic de laudă. But when you use it this way, Dacă nu folosești în așa fel, to say the glory of God has departed from să us, spui că gloria lui Dumnezeu s-a depărtat de la noi. you're essentially saying that God's presence has left the building. În mod esențial spui că gloria lui Dumnezeu a plecat din această You clădire. don't feel the Spirit of God dealing with your heart. Tu nu mai simți Spiritul Dumnezeu că are de face cu inima ta. You don't feel that closeness and that fellowship. Nu mai simți această apropiere și această părtășie. I mean, that should be the hunger of everybody. Aceasta trebuie să fie foamea tuturor. Everyone upon this earth, that should be your hunger. Fiecare pe acest pământ, aceasta trebuie să fie foamea voastră. I mean, that's what God made you for in the first place, Pentru aceasta este ce Dumnezeu v-a făcut în primul rând. was to have that fellowship and that communion with you. Să aibă această părtășie și această comuniune I cu mean, voi. he didn't just make Adam so that he could, treat the garden like he was a gardener. El nu l-a făcut pe Adam ca să aibă grijă de grădină ca un grădinar. He made Adam so that he could walk with him El a făcut pe Adam ca să poată să meargă and cu have el, that fellowship with him. să aibă această părtășie cu ei. And you see that throughout Și history. vezi aceasta prin toată istoria. What did he do with Enoch? Ce a făcut cu Enoch? He walked with him every day. El a mers cu el în fiecare zi. What did he call Abraham? Cum l-a chemat pe Avram? He said that he is his friend. Spune că el era prietenul lui. What does he say about David? Ce spune despre David? I mean, not only does he repeatedly say he loves him, Nu doar că mă repetat spune că îl iubește, but he says this is a man after my heart. spune că acesta este un om după inima mea. When you look at these things, it's something becoming La clear aceste lucruri este ceva care devine clar. that God made every man for Christ. Că Dumnezeu a făcut pe fiecare om pentru Bible Hristos. says that. Biblia spune așa. Now, I know it's speaking about the order of the home and so forth at that Eu point, știu că vorbim despre ordinea casei,
But God made you for so much more Dar Dumnezeu te-a făcut pentru mult mai mult than just to go to work decât doar să mergi la muncă and pay your bills. și să-ți plătești facturile Enjoy a good meal from time și to să te time. bucuri de o masă bună din când în când. He made you for more than buying cars and bicycles. El te-a făcut mai mult decât a cumpăra mașini și biciclete. When God designed man, Când Dumnezeu a făcut pe om, when He shaped him from the dust of the earth, când l-a format din țărâna pământului, when He breathed the breath of life into his când nostrils, El a suflat suflarea vieții în nările lui, when He said, I know that when I do this, când El a spus că știu când voi face aceasta, I must go to the cross to die for his sins. eu voi trebui să merg să mor pe cruce pentru păcatele lor. He wasn't doing that El nu a făcut aceasta so that he could say, man, I really hope să spună, sper că, eu chiar sper, that someday he'll be able to have the nicest house in his entire city. că într-o zi El va avea cea mai faină casă din întreg orașul. He didn't shape Adam El nu l-a format pe Adam and then look down through time și s-a uitat în timp. and say, I really hope that Yanuts can always have Eu sper că Ionuț întotdeauna va avea the biggest, coolest car of anybody in his family. cea mai faină mașină și cea mai mare din familia lui. He didn't do it for Eli so that he can always have a brand new iPhone. El nu a făcut ca Eli întotdeauna să aibă un iPhone nou There's nothing wrong with you having it. Nu este nimic greșit să-l ai. But that's not what he made you for. Dar nu pentru aceasta te-a făcut. He didn't make it for Stefania just so that he could always have a nice meal on the table. El nu a făcut ca Stefania întotdeauna să aibă o masă I can bună poke each of you where it counts if I need to. pe masă. Eu pot să vă ghiontesc pe In fiecare. fact, I've pulled my punches a little bit with De that. fapt, mi-am tras loviturile un pic. Because I could take it in a worse direction. Din cauza că pot să mă duc în direcțiile greșite. He didn't Eu mai make rele. you El nu te-a făcut pe tine. saying that I really hope when he gets off work he goes home and watches a bunch of TV that's poisoning his soul. El nu te-a făcut ca să sper că el va merge acasă și se va uita pe televizor la cele mai rele canale care îi trăvește sufletul. He didn't make you El nu te-a făcut pe tine with the intention, cu această intenție, with that great cu desire această dorință mare, that you would work so many ca hours să lucrezi atât de multe ore, that you don't have time for him, să nu mai ai timp pentru el. just so that you can buy your kids the newest tablet. Ca să cumperi copiilor tăi cea mai nouă tabletă. That wasn't his great desire for you. Aceasta nu a fost dorința lui cea mai mare. His great desire was to know you as a friend. Dorința lui cea mai mare To era be să te your cunoască God. ca prietenul lui, And să for you to fie be his Dumnezeul people. lui și tu să fii poporul lui. He wanted them El vrea ca ei to not put all their heart into land and things like that. să nu își pună toată inima lor pe acest pământ și pe pământ și lucruri ca acestea, But to put it in God. dar să-l pună pe Dumnezeu. Well, if you're a priest, Dacă ești un preot, then what does he want for you? atunci ce vrea el de la tine? Do you really think God's greatest desire for you? Tu chiar crezi că dorința cea mai mare a lui Dumnezeu este pentru tine? Is that you always have the nicest brand clothes, Ca întotdeauna să ai cele mai faine haine de firmă? that you work yourself to death so that you can go on a vacation every once in a while? Ca să muncești până la moarte, ca să poți să mergi în vacanțe din când în când? It's definitely not so that you can live as a slave to sin. Cu siguranță nu este ca să trăiești ca un sclav păcatului. I don't believe it's so that you can live as a slave to the things of this world, much less to sin. Eu nu cred că este ca să trăiești ca un sclav lucrurilor acestora din lume, Because dar he nici certainly mai didn't mult die on the cross for that. pentru păcat. Din cauza cu siguranță nu a murit pentru aceasta. You see, God's desire for you Dorința lui Dumnezeu pentru tine is that you might have that connection with Him. e ca tu să ai această conexiune cu El. That God's glory is real and present to you. Ca gloria lui Dumnezeu să fie reală și prezentă cu tine. That He's a part of your day-to-day life. Să fie parte din viața ta zi cu zi. That when you call Him a friend that sticketh closer than a brother, Atunci când îl chemi pe El ca un prieten care este mai aproape decât un it's not frate, just something that sounds nice, but something that's real to you. nu este ceva care sună că este fain, drăguț, dar este ceva care este real pentru tine. And so God tells Eli, Dumnezeu îi spune lui Eli, didn't I call you out? nu te-am chemat eu? Wasn't I good to you? Nu am fost bun cu tine? Haven't I blessed you beyond anything you could ask for? Nu te-am binecuvântat eu mai mult decât poți să ai cerut? And you steal from me? Și tu furi de la mine? You teach your children not to love me? Tu înveți copiii tăi să nu mă iubească? You don't pass any of that on to them? Nu distribui aceasta mai departe lor? And it comes down to a father. Și vine cu, ajunge la un tată He knew God. care îl cunoștea pe And he Dumnezeu knows what's right. și știa ce era corect. Because when God calls Samuel, Când Dumnezeu îl cheamă pe Samuel,
Eli still gives him the right advice. Eli îi dă sfatul corect. He says, when God calls to you, you say, here am I, Lord. Și îi spune, când Dumnezeu te cheamă, spune, aici sunt, Doamne. This was a man who knew right. Aici este un om care știa ce era bine. But he was too comfortable living for himself to do what was right. Dar era prea confortabil să trăiască pentru el ca să facă ceea ce era corect. And he raised children that followed after the lust of the devil instead of caring anything about God. Și a crescut copiii care au urmat după pofta diavolului decât ceea ce era corect. And so God eventually tells him, I'm going to curse your family. Dumnezeu în fine îi spune că voi blestema familia ta. So that none of the young men ever get to be old men again. Ca niciunul din cei tineri să mai devină bătrân. And he said the proof that this is going to take place Și spune că dovada că acesta va avea loc is that your sons are going to both die in the same day. spune că fiii tăi amândoi vor muri în acea zi. You would think if God gave a warning like that to someone, Ai crede că dacă Dumnezeu i-ar da o avertizare ca aceasta cuiva, if God said, you know, Eli, if you don't straighten up, dacă Dumnezeu spune, Eli, dacă tu nu te îndreptezi, I'm going to destroy everything you love. îți voi distruge tot ce ai. Surely you would change something about the way you're living. Cu siguranță vei schimba ceva despre felul în care trăiești. If you take God serious at all, you're going to do something about that. Dacă le iei pe Dumnezeu în mod serios, tu vei face ceva despre aceasta. Let me make it more personal. Asta o să fac mai personal. If God told Jonas, Dacă Dumnezeu spune lui Ionas, you know, that I have this issue with you, am această problemă cu tine. and if you don't fix it, Și dacă tu nu o rezolvi, I'm going to burn your house down and destroy everything. îți voi distruge casa, îți voi arde. Do you just go home and lay down in your house and go to sleep? Tu vei merge acasă și te vei culca și vei dormi? Well, let me say for some of you that have children. Cei care aveți copii, I mean, if he told EJ or Ken, dacă i-ar spune lui EJ sau lui Ken, Bobby, lui Bobby, Yunuts, Ionuț, any of you, fiecăruia. even Susan, yours are grown, Chiar but still. Susan, a tău este crescut, dar încă. If God told you today, Dacă Dumnezeu ți-ar fi spus ție astăzi, if you don't get more serious about serving Him, dacă tu nu devii mai serios în a sluji pe El, if you don't cut whatever secret sins in your life, or if you don't cut them out, dacă nu ai fi tăiat păcatele tale secrete în viața ta, then I'm going to take those children away from you. eu voi lua copiii tăi de la tine. Do you just go on with your life like nothing's happening? Doar continui cu viața ta ca și cum nimic nu se întâmplă? I mean, how do you do that? Cum faci aceasta? But that's what he does. Și aceasta este ce Eli face. He calls his sons to him Își cheamă copiii and says, well, you know, boys, I've got to get them hearing bad stuff about și you. spune, băieți, știți, am auzit lucruri rele despre voi. You know, everybody who comes to me has nothing good to say about you. Toți care vin la mine nu au nimic de spus bun despre voi. And I've heard you've been abusing your position as Și priest. am auzit că voi abuzați poziția voastră ca fiind preoți. You need to do better. Voi trebuie să faceți mai bine. And then when they said, no, we're going back to what we were doing. Și apoi îi spune, nu, mergem pe calea care mergeam. He was their father. El era tatăl lor, He was their boss. el era șeful lor And he's the one who got them in this și place. el era cel care i-a dus pe ei în acest loc. He had the chief responsibility for doing something about them. El a avut responsabilitatea înaltă de a face ceva pentru ei. He could have removed them from the priesthood to spare their lives. El putea să-i îndepărteze din lucrare doar ca să le salveze din preoție, doar ca să le salveze viața. He could have rebuked them to make an example for Israel. Putea să-i mustre ca să fie un exemplu pentru Israel. He could have done almost anything. Putea să facă aproape tot. But you know what happens? Dar și ce se întâmplă? When Samuel comes to him and says, God's called me, Când Samuel vine la el și spune Dumnezeu m-a chemat and he said he's going to replace your family și spune că el va schimba familia ta. so that your family will beg to be priests again. Ca familia ta va cere din nou să fie preoți. You know what he says? Și ce spune? Well, what God says, it will be. Ce Dumnezeu a spus, aceasta va fi. Now, you can read that and think he's saying it with all of his heart. Tu poți să citești aceasta și să crezi că spune din toată inima. But if so, I would think that there would be some repenting on an altar somewhere. Dar dacă era din inima lor, eu cred că ar trebui să fie o pocăință. I don't think you'd just be sitting on a fence post at Shiloh. Eu nu cred că ai fi stat pe un gard din Shiloh. If you took it seriously, Dacă ai fi luat aceasta în mod serios, you would at least do like Nineveh cel puțin ai face ca Niniva. and repent. Ca Ninive și te fi pocăit. I mean, it said that they repented from the king down to the lowest man. Spune că s-au pocăit de la împărat până la cel mai jos om. Because when God said he was going to destroy them, they believed it. Din cauza că Dumnezeu a spus că îi va distruge, ei au crezut. And so my fear for you this morning Frica mea pentru tine în această dimineață is that even if God has spoken to your heart, este chiar dacă Dumnezeu ți-a vorbit inimii, that you're going to continue with business as usual.
că vei continua cu afacerea ca de obicei. You know, some of you husbands, Unii dintre voi soți, you might tell your wife when you get in the car, poate le spuneți nevestelor voastre atunci când intrați în mașină, well, you know, we probably should go to church a little more. probabil noi ar trebui să mergem la biserică un pic mai mult. Maybe we should read our Bible together. Probabil trebuie să citim Biblia noastră But împreună, that you won't start doing dar it. nu vei începe să faci. I'm afraid for some of you parents Mi-e frică, unii dintre voi ca părinți, that you're going to realize că veți realiza that the direction you're taking your children is going to lead to their destruction. că direcția care conduceți copiii voștri îi va duce spre distrugere. Whether it's now Dacă este acum, or whether it's 20 years from now. sau dacă este cu 20 de ani de acum încolo. That God might take them away from you. Că Dumnezeu îi va lua de la voi. But you might just go on and say, well, that's all right. Poate veți continua și veți spune acesta este ok. You know, God's going to do what He's going to do. Dumnezeu va face ceea ce va face. There's nothing I can do about it. Nu este nimic ceea ce pot să fac. God told Nineveh He would destroy them. Dumnezeu i-a spus lui Ninive că îi va distruge. And when they repented, He turned back from that. Și când s-a pocăit, el s-a întors de la ei. Are you telling me there's nothing you can do? El spune mie că nu este nimic ceea ce poți să faci. I mean, God's willing to have mercy on those who are willing to turn. Dumnezeu este voios să aibă milă pentru cei care sunt voioși să se întoarcă. But until we as God's people Dar până ce noi nu, ca copiii lui Dumnezeu, wake up and start taking it seriously, ne trezim și vom lua acest lucru în mod serios, until we quit saying, well, you know, maybe I should, până ce nu vei continua să spui, vei opri și să spui, oh, știi, poate ar trebui. and actually start serving God, Și de fapt să începi să slujești pe Dumnezeu. we're not going to fix the problem. Noi nu vom rezolva problema. And God's not going to wink at sin forever. Și Dumnezeu nu va da cu ochiul la păcat pentru totdeauna. At some point, He does deal with everyone. La un moment dat, El va avea de-a face cu fiecare. If that's one thing we're learning from our study of Zephaniah, it's this. Dacă acesta este un lucru de unde învățăm din cartea lui Zefania, este aceasta. That God has mercy. Dumnezeu are milă. For some people, He has it for a very long time. Pentru unii oameni are pentru un timp foarte îndelungat. But at some point, God deals with the problems. Dar la un moment dat Dumnezeu va avea de-a face cu problemele. So you can deal with it, Tu poți să ai de-a face cu aceasta or He will deal with it. sau El va avea de-a face. Now, because He loves you, Din cauza că El te iubește, He gives you time. El îți dă timp. But that time does not last forever. Dar acel timp nu va fi pentru totdeauna. So don't be like Eli. Nu fii ca Eli. Not this Eli, the other. Nu ca acest Eli celălalt. Don't let your children Nu lăsa copiii tăi become God to you. să-ți devină Dumnezeu pentru tine. Because he was so determined Că El era atât de determinat to not stand against his sons, că El nu va sta împotriva fiilor lui, to not rebuke them, nu-i va mustra, to not do anything of meaning to fix the nu problem, va face nimic în ceea ce trebuia să rezolve problema that he held their hands and walked with them all the way into the fire. și a ținut mâinile lor mergând cu ei până la foc. And that's what many of you are doing as parents, Și aceasta este ce mulți dintre voi faceți ca fiind, not just here, but everywhere. nu doar aici, dar oriunde. That we know that our children should not be watching what Noi they are. știm că copiii noștri nu ar trebui să privească ceea ce privesc. But you know, preacher, they just like it. It's their favorite show. Dar știi, predicatorile lor le place, este show-ul lor favorit. Well, it doesn't matter. You have to take a stand against things that are wicked. Nu contează, trebuie să iei un standard împotriva lucrurilor care sunt rele. We know that some of the friends they hang out with, they probably shouldn't be hanging out with. Noi știm că unii dintre prietenii lor care sunt afară nu ar trebui să fie cu ei. But you know, preacher, you don't understand. This is their best friend. Nu înțelegi, predicatorul, acesta este prietenul lor cel mai bun. We know that we shouldn't be doing some things we are. Noi știm că noi nu ar trebui să facem câteva lucruri din care le facem. And that we're setting an ungodly, wicked example before them. Și noi stăm nevlavioși, un exemplu urâcios înaintea lor. But we say, you know, preacher, you just don't understand. Dar le spui predicatorule, nu înțelegi? I work so hard, I do this, Muncesc atât de mult, fac aceste lucruri and I just don't have time to read a Bible with și nu am timp să citesc Biblia cu ei. I just don't have time to do this. Nu am timp să fac You aceste know, lucruri. you don't understand that I work so hard when I get home, I just need a drink. Nu înțelegi când muncesc atât de mult, mă duc acasă, doar am nevoie de o băutură. Well, then don't complain to God in 20 years when your child is a drunk living on the street. Atunci în 20 de ani nu te plânge când copiii tăi va fi That's why God says you're a fool De aceea Biblia spune că ești un prost. if you think that you're stronger than alcohol. Dacă tu crezi că ești mai puternic decât alcoolul. Because it will destroy you in one generation or the next. Că te va distruge pe tine și o generație sau cealaltă.
If you think you can play with God, Dacă tu crezi că poți să te joci cu Dumnezeu, he says, can a man take fire into his bosom and his clothes not be burned? poate un om să ia foc în sânul lui și hainele să nu fie arse? It is a dangerous thing Este un lucru to periculos play with God. să te joci cu Dumnezeu. Because you're not just gambling with yourself. Din cauza că tu nu doar te joci cu tine, You're gambling with your marriage. te joci cu căsătoria ta, You're gambling with your children. te joci cu copiii tăi, You're gambling with everything that you have and that everything you are. te joci cu tot ce ai și tot ce ești. And you should be afraid to play with God Ar like that. trebui să-ți fie frică să te joci cu Dumnezeu în așa fel. Eli wasn't. Lui Eli nu era frică. He was comfortable to serve God in a half-hearted way. Lui Eli era confortabil să slujească Dumnezeu cu jumate de inimă. To not take God's judgment serious enough to change his life. Să nu le ia pe Dumnezeu, judecatul Dumnezeu în mod serios ca îndeajuns ca să schimbe viața. And he lost everything because of that. Și el și-a pierdut totul din cauza aceasta. Are we as parents and as husbands, Noi ca părinți și ca soți, as mothers, ca mame, as fathers, ca tați, as wives, ca neveste, as just people who are a part of this world and have a responsibility to reach others with the gospel? noi oameni care avem responsabilitatea să atingem pe alții cu Evanghelia. Are we willing to play with that? Suntem noi voioși să ne jucăm cu I mean, aceasta? are you going to play with your family? Te vei juca cu familia ta? Because you've got lost loved ones. Din cauza că ai pe cei pierduți, care You've got îi people iubești. you care about. Ai oameni care îți pasă de That if ei. you don't straighten up, they're going to go to hell. Dacă tu nu te îndreptezi, ei vor merge în iad. But we play with that. Like their souls have no value whatsoever. Dar ne jucăm cu aceasta ca și cum sufletele lor nu are valoare. Even worse, there's some here that play with their own souls like that. Chiar și mai rău sunt unii aici care se joc cu sufletele lor. That you don't know Jesus, Tu nu-L cunoști pe Iisus, but you can't even be bothered to hear about Him dying for you. dar nici nu te deranjezi să auzi că El moare pentru tine. Because it's all just a game. Din cauza că tot este un joc. And you think that you have, unlimited lives or something. Și tu crezi că ai viață nelimitată sau ceva de genul. But God says when He destroys suddenly and without remedy. Și Dumnezeu spune că El distruge dintr-o dată și fără remediere. So if we don't want to find ourselves in trouble, Dacă nu vrem să ne găsim în probleme, in the same way that these families were, în același fel cum erau aceste familii, then we need to wake up, atunci trebuie să ne trezim, take this seriously, să luăm aceasta serios. so that Ichabod is not the name given to our family. Ca Ichabod să nu fie numele dăruit familiei noastre.